Fitospray, doar un singur puf vă va scăpa de senzația de foame și vă va reda aronia siluetei, reduce greutatea, fără diete chinuitoare și antrenamente dificile, ajută la eliminarea excesului de lichid din organism, descompune grăsimile, secretul slăbirii celebrităților mondiale acum și în România la un preț. Cafeaua verde, combinația unică dintre un antioxidant puternic, acidul clorogenul și dozele mici de cofeină are efect de ardere a grăsimilor, reduce nivelul de colesterol în sânge și pofta de mâncare, elimină toxinele și excesul de lichid din organism. Extractul de darcinie, acidul toxic din extract previne transformarea carbohidraților în exces în grăsime, accelerează descărcarea testului adipos din organism și stimulă pofta de dulciuri. Ușoarele își conțin o gamă largă de componente active, polisaharide, fitosterol, vitamine și minerale, care accelerează transformarea grăsimii în energie, reduc pofta de mâncare, protejează inima și vasele sanguine, cresc imunitatea.